cum se reflectă cele 7 păcate pe chipurile oamenilor. Soada, cum se petrec lucrurile? Lucrurile se petrec foarte interesant în zilele noastre. Acest subiect, cele 7 păcate capitale și cele 7 virtuți, sunt de când lumea și pământul și s-au discutat foarte mult despre ele, cum anume arată cele 7 păcate. Au încercat, cred că destul de mulți pictori sau chiar și sculptori să ilustreze sau să le dea viață celor 7 păcate prin anumite chipuri. Deși în zilele noastre, când ne întâlnim pe stradă cu foarte mulți oameni, cumva îi citim și ne dăm seama că ei au undeva în sufletul lor, până la urmă poți să numești și un păcat sau o durere foarte profundă. De ce? Spun durere pentru că orice lucru pe care nu-l înțelegi și îl săvârșești, până la urmă poți să cazi într-un păcat. Sau conștient poți să faci anumite lucruri, deși știi că sunt păcate. Dar mai sunt și virtuțile sau lucrurile care înalță sufletul sau faptele care îți aduc foarte multă lumină în suflet.